Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie! Astăzi am o surpriză mare pentru dumneavoastră, o nouă rețetă, unde voi face o foaie pe care o să o tai în două, în tavă mare, și voi face încă un blat și o să vedeți și două creme, dar aceasta după aceea. Prima dată o să încing cuptorul la 180 de grade Celsius, temperatură sus și jos, și încep prin a face un aluat. Deci, o să pun puțină sare peste 2 ouă. Peste cele 2 ouă o să pun zahăr, 100 de grame de zahăr. Dacă vreți mai dulce, puneți mai mult zahăr. O să amestec aceste două ingrediente, după care continui până topesc puțin zahărul. Am amestecat zahărul cu ouăle și sarea. Acum o să pun 100 de grame de unturiță, untură fără pregătire termică. Amestec. Să încorporez puțin untura. Am amestecat bine și untura, peste care o să am nevoie de o lingură mare de cacao. Iar aici am jumătate de la o lămâie stoarsă, zeamă de lămâie, care o voi turna peste o linguriță de amoniac. Și o voi goli peste această compoziție. Amestec puțin cacao. Voi adăuga din făină. Să văd câtă intră. Am circa 500 de grame de făină și o să amestec așa cu mănușile, bineînțeles, sau cu mâinile bine spălate, până fac un aluat bun pentru întins. Dumneavoastră, spuneți-mi de unde mă urmăriți. Vă pup cu mare drag oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Bine ați venit în comunitatea mea, comunitatea miha.de. Cine dorește poate să intre acolo, și pe YouTube, cine dorește să intre este invitat și acolo, rețete culinare cu Miha. Așa se cheamă. Mulțumesc pentru sprijinul dumneavoastră și pentru prietenie. Așa continui să amestec puțin făina până când rezultă un aluat. O să pun făină pe masă și voi frământa pe masă, pentru că o să fie mai bine. Pun așa doar câte puțin. Poate nu intră toată făina, o să vă spun la sfârșit cât am folosit eu. Am pus aluatul și acum frământ. Un aluat moale trebuie să am, dar să nu fie prea lipicios. Mai trebuie făină, încă este lipicios. O să avem nevoie între 450 și 500 de făină. Încă puțin. După cum am spus, depinde foarte mult de mărimea oului. Așa arată cel mai bun aluat cu amoniac. Perfect. O să pun pe masă făină și o să încep să întind această foaie. Va trebui să fac o foaie mare de mărimea tăvii mele. Deci avem 500 de grame de făină. O să iau cu sucitorul și o să o pun pe tavă, direct pe hârtia de copt. Făina din exces o să o dau deoparte. O să-l adun așa pe sucitor și o să-l pun direct în tavă. Pun tava pe masă și îl voi așeza direct pe hârtie, de la margine până în capăt. Iar acum o să îl aranjez frumos pe toată suprafața hârtiei. Nu vă faceți probleme, chiar dacă îl vom îndoi puțin sus aici la margine. Absolut nicio problemă nu este, pentru că se așează foarte bine. Deci el se lipește imediat. Este un aluat foarte bun. Încercați rețeta. Abonați-vă acestui canal pentru a vedea rețete foarte bune la Miha în bucătărie. Deci puteți vedea cât de perfect s-a întins această foaie. Nu prezintă niciun pericol. Așa, am înțepat-o cu furculița, iar acum o dau la cuptor și imediat o să pregătesc și blatul. Rămâneți la Miha în bucătărie. Dragi prieteni, acum o să fac un blat de vanilie. 4 ouă mai mici am pus eu, aceeași mărime mică. Dumneavoastră, dacă sunt ouă mărimea L, puneți 3. Peste albuș o să pun un praf de sare, bineînțeles. Și voi pune 100, 120, cât de dulce doriți, atâta zahăr puneți. Și o să bat foarte bine spumă aceste albușuri, adăugând zahărul în ploaie, până când fac o spumă tare. Am bătut așa o bezea tare. Acum urmează călbenușurile. Le pun și pe ele.
cele 4 gălbenușuri, peste care mai pun un pachetel de zahăr vanilat și voi amesteca și pe acestea foarte bine. Am amestecat bine, o spumă așa groasă. Acum aici, cosită, o să cern făina. Pun făina toată și voi amesteca foarte încet, cu mișcări largi, pentru a încorpora bine făina. Am terminat de amestecat, iar acum această compoziție o voi pune în această tavă, tapetată și puțin unsă. O golesc toată aici și voi nivela frumos și o să o dau la copt, la 180 de grade Celsius. Încercați și această bunătate. Așa, am nivelat-o, acum merge la copt. Revin imediat și cu cele două, cu foaia și cu blatul, să vedeți și cum arată după ce se coace. Revin imediat și cu crema. Rămâneți alături. Dragii mei, acum o să fac prima cremă. Aici, într-un bol, o să pun lapte. 1 litru de lapte am eu aici. Pun o parte în bol, o parte o să-l pun la fiert. Nu-l voi pune pe tot. O să mai las puțin pentru a amesteca restul ingredientelor. Punem zahărul în oală, peste care o să pun făină. 5 linguri de făină mari. Amestec făina cât de cât. Pun laptele să fiarbă bine. Acum adaug 5 linguri de amidon, la fel, linguri mari, coajă de la o lămâie, o esență de vanilie, voi pune în lapte, direct în oală, și voi amesteca foarte bine făina, amidonul, coajă de lămâie, laptele, până când omogenizez, să n-am cocoloașe, după care voi turna în oală să fiarbă. Amestecăm să nu avem cocoloașe deloc. Voi pune și restul de lapte până la 1 litru. Acum torn în oală și amestec până obțin o cremă groasă. Amestec până se îngroașă, fără să se prindă de fundul oalei. În continuu. Dragilor, crema mea s-a îngroșat foarte bine. Vedeți? Groasă, exact cum trebuie. O voi goli într-un bol curat. O să o acopăr și o să o las la răcit complet, până se răcește de tot. Să pot să o amestec cu untul. Arată foarte bine, miroase foarte bine. Aceasta este prima cremă. Voi acoperi direct pe suprafață. Și asta este prima cremă. Revin imediat și cu a doua cremă. Rămâneți cu mine în bucătărie. Dragii mei, facem a doua cremă. Am pus pe foc o cratiță unde am pus 60 de grame de zahăr tos. Până când se caramelizează puțin zahărul, eu bat 4 gălbenușuri de ou împreună cu 4 linguri de zahăr pudră. Amestec cu mixerul până fac o pastă. Așa, am amestecat până când s-au albit gălbenușurile și cu zahărul pudră. Am obținut așa o maioneză groasă, ca o maioneză. Peste zahăr o să pun un praf de sare, pentru că vreau să fac un caramel puțin mai sărat. Și voi lăsa să se caramelizeze bine, după care voi pune unt. Aici am blatul pe care l-am copt. Deci, între 30 și 35 de minute a stat blatul meu din 4 ouă. Așa arată, pe care îl voi tăia în două, bineînțeles. Iar aici am cele două foi, una peste cealaltă, așa arată foaia tăiată în două, care sunt foarte fragile. Atenție cum le manevrați, pentru că sunt atât de fragede și foarte sensibile. Zahărul s-a caramelizat, puteți vedea. Acum adaug 200 de grame de unt și voi amesteca până se topește tot untul. Mai adaug un pachet de zahăr vanilat. Încă o dată. Amestec și las la topit. Când este aproape topit untul, o să pun această minunată cremă de gălbenușuri în oală și voi amesteca foarte bine până când se îngroașă crema mea. Și avem cea mai bună cremă caramel. Crema mea s-a îngroșat. Peste această cremă voi pune
200 de grame de alune, le-am tăiat așa, feliuțe subțiri. Le prăjiți dacă doriți, dacă nu, nu. Dar sunt mai bune alunele prăjite și tăiate. Amestec și mai las încă câteva minute până se încheagă toate din oală. Să avem o cremă fiartă cu alune. Și aceasta este cea de-a doua minunată cremă. Foile mele, acestea, foaia mea cu cacao, asta la cuptor între 10-15 minute în funcție de cuptorul fiecăruia. Nu mai mult, pentru că se pot arde și nu trebuie să fie arse. Dragilor, crema mea este gata. Uitați aici cât de bine s-a îngroșat. Este groasă. Și o voi goli într-un bol curat și uscat. O golesc în bol, o acopăr și o las la răcit complet. La temperatura camerei. Așa arată, uitați aici. O să vă arăt imediat care trebuie să fie consistența cremei. Așa trebuie să arate această minunată cremă. Uitați aici. Cea mai bună cremă cu alune. Acopăr, pun o folie și o las la temperatura camerei, direct pe suprafață și gata. Rămâneți la Miha în bucătărie, continuăm rețeta. Dragii mei, cremele mele aproape s-au răcit, deci aceasta mai este puțin caldă, dar nu este nimic. Aceasta este rece-rece, ceea ce înseamnă că pot să o folosesc. O să iau folia și o să fac bine cu mixerul până când o încorporez bine și o fac spumoasă. Am amestecat bine crema. Acum o să fac cu același mixer să mixez și untul la temperatura camerei până spumez puțin, după care voi pune din cremă în unt. Am amestecat bine untul, adaug din cremă. Uitați ce bine arată această minunată cremă. Este foarte bună. Încercați rețeta mea cu mare încredere. Și o să pun tot așa cremă în unt. Voi da cu mixerul și o să fac așa până când termin toată crema de încorporat în unt. Aici am 180 de grame de unt. Puteți să puneți și 200. Nu este nicio problemă. Între 180 și 200 de unt. La temperatura camerei. Crema mea este gata. Aceasta este delicioasă cremă pentru această minunată prăjitură. Așa arată crema mea. Foarte bună această cremă. Am tăiat blatul așa, în două părți egale. Deci l-am tăiat, îl voi însiropa cu lapte rece. Aici am pus o formă și încep prin a monta prăjitura mea. Peste prima foaie o să pun jumătate din această cremă. O să încerc să o pun așa la ochi. Pun direct peste foaie această cremă. Am pus cam 4 linguri. Nivelez peste foaie, peste tot, într-un strat uniform. Am nivelat frumos. Acum o să așez prima foaie din blatul de vanilie direct peste cremă. Voi apăsa foarte puțin cât să se lipească blatul de cremă. Peste acest blat o să pun lapte rece pe toată suprafața blatului, să-l însiropez. Am însiropat. Acum vin cu cea de a doua cremă. Arată extraordinar. O să vă arăt imediat cum arată și aceasta. Este o cremă de senzație. Amestec puțin. Și așa arată crema de caramel, care este deosebită. Și o să pun din loc în loc pe toată suprafața acestui blat, peste tot. După care voi nivela frumos. Am pus crema, acum nivelez cu această spatulă, așa foarte finuț, până când cuprind toată suprafața blatului cu acest caramel. După cum vedeți, se așează foarte bine și foarte ușor. Aceasta este
cea de-a doua umplutură, așa arată. O să vin acum cu a doua parte de blat. O să mut aici prăjitura și o să însiropez acest blat. După care îl voi pune peste celălalt. Am aici circa 250 de ml de lapte rece. Am pus tot restul de lapte. L-am împărțit în două. Iar acum îl voi pune peste caramel. Iau prăjitura și fixez foarte bine blatul pe caramel, peste alune. O să apăs puțin, dar nu foarte tare. Peste acest blat o să pun din nou cremă. Voi nivela din nou peste tot în mod egal. Acum peste aceasta voi pune această foaie care văd că vrea să se rupă, dar nu este nicio problemă. O să o pun așa, cu mare atenție. O să apăs puțin și o să pun restul de cremă peste această foaie și o să o dau la rece. Pentru că voi face după aceea și o glazură deasupra, dar va trebui să stea la rece acum. Pentru câteva ore cel puțin. Voi nivela pe toată suprafața în mod egal. Aici trebuie doar un strat subțire, trebuie mult. Dragii mei, am terminat de ornat prăjitura mea, de umplut. Așa arată. O dau la rece și o să vin după ce stă câteva ore bune la frigider să facem și o glazură din ciocolată. Rămâneți la Miha în bucătărie. Ne vedem în curând. Dragilor, după ce a stat câteva ore bune la frigider, așa arată prăjitura mea de astăzi. O să pun ciocolată deasupra. Aici am 50 de ciocolată neagră, 50 de ciocolată albă și voi topi ambele la microunde, amestec și o să pun ca și glazură pe prăjitura mea. Acum că am topit cele două boluri cu ciocolată albă și neagră, în ciocolată albă o să dau o lingură așa mai micuță de sos de caramel. Pun sosul de caramel peste ciocolata albă și voi amesteca foarte bine. Acum cât este călduț. Amestec bine și după aceea o să pun peste prăjitura mea caramel și ciocolată albă. O combinație deosebit de bună. Am amestecat așa ciocolata cu caramelul. Acum o să pun prima dată ciocolata amăruie pe suprafața prăjiturii mele și o să nivelez peste tot, în mod egal. Torn totodată și o să fac așa un rând de ciocolată amăruie. Repartizez pe toată suprafața în mod egal. Am nivelat ciocolata frumos. Acum o să pun caramel. Dragii mei, am pus și al doilea rând ciocolată albă plus caramel și așa arată prăjitura mea. O să o dau la rece, după care o să revin și cu secțiune să vedeți și cum arată în interior. Revin în curând. Rămâneți la Miha în bucătărie. Dragii mei, prăjitura mea este gata. A stat puțin la frigider până s-a întărit ciocolata și toate celelalte. Am tăiat și o felie. Uitați aici cum arată această minunată prăjitură. Dacă doriți să faceți straturi, adică să vă iasă o prăjitură mai îngustă, faceți într-o tavă mai mare. Sau dublați porția cum doriți. Aici am și o felie, să vă arăt cum arată o felie. Așa arată o minunată feliuță. Să vă arăt și cum se taie. Vedeți ce frumoasă și ce bine se taie și este extraordinar de delicioasă. Foarte bună. Această combinație de cremă fiartă și caramelul, extraordinar. Încercați rețeta mea. Vă mulțumesc frumos că ați fost alături de mine până la finalul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați, dacă nu, treceți peste. Vă mulțumesc mult pentru prezența mare pe canalul meu de YouTube, Rețete Culinare cu Miha. Cine vrea să se aboneze,
este invitat să se aboneze pe YouTube. Cine dorește să intre în comunitatea miha.de pe Facebook, este invitat și acolo, de asemenea este gratuit. Până la un nou video cu o rețetă, sper eu la fel de bună, toate cele bune. Pe curând!